E un Dumnezeu prea înțelept ca să-L întreb. De ce sunt pare atâtea lacrimi trecătoare și atâtea răni în piept? E un Dumnezeu prea mare, prea înțelept ca să-L întreb. De ce rămân copii orfani pe acest pământ? De ce rămân cu răncilor în timp ce tați și mame mor lăsă durerea în zâmb? E un Dumnezeu prea mare, prea înțelept ca să-L întreb. De ce sunt tineri care pierde timpuriu și lasă ai mamei loc privind spre cer, plângând într-un ascuns un ghel când nimeni nu-i acasă? E un Dumnezeu prea mare, prea înțelept ca să-L întreb. De ce sunt atât orfani bolnavi aici, uitați de atâția frați? De ce din ce în ce mai mult tot ochii înlăcrimați? Ce am înțeles e că un arbor clătinat de vânt și spulberat de soare, ești omule pe acest pământ. Un fir subțire ce s-a frânt, nimic mai mult decât un gând ce vine și dispare. Când soarele a răsărit rapid de la șapus, o zi din viață s-a sfârșit, căci anii tăi nu sunt infinit. Te duci cum toți s-au dus. Ce adun? Ce vrei să ai când mergi în veșnicie? De aici nu iei nimic în rai. Ce faci pentru Hristos, ce dai? Cu acestea în față o să stai închid sau bucurie. Nu vezi că spirii neascultării se abadânc în tine? Nu vezi că negru antristării te vrea la culmea disperării? De l-ai pe el pe mijlocul cărării te termina cu bine? Nu mai privi la trecător, e tot de șertăciune. Hristos e al nostru salvator, cu el trăiesc, cu el să mor, ferit de întinăciune. Pământul acesta blestemat de atâta neascultare va arde și va fi uitat. Tu însă fii judecat. Unde-i umblat? Ce-ai adunat? Acolo vei fi strămutat în ziua cea mare. Hristos te vrea cu gelozie ca astăzi slujitor. Alege bine azi când o să vie. Unde-i să mergi? În veșnicie?